Bună seara, dragilor! Bine ne-am regăsit! M-am gândit astăzi să postez subiectul 2 din testul de evaluare pentru elevii din clasa a 8-a. Însă mai întâi vă rog să vă abonați la canalul meu. De ce? Pentru că în felul acesta mă ajutați să cresc numărul de participanți și totodată canalul va crește și va înflori, asta fiind o satisfacție, de fapt singura mea satisfacție, și anume că elevii mei urmăresc și apreciază ceea ce postez pentru ei, apreciază eforturile mele. E gratuit. Și fiecare lecție și exercițiu pentru fiecare clasă, în mod sigur, vă este de ajutor. Așa că vă rog să intrați des pe acest canal, să recomandați și prietenilor voștri, pentru că ați văzut, v-ați convins probabil până acum, că tot ce postez vine în ajutorul vostru. Veți fi anunțați prin clopoțel când postez ceva, dacă vă abonați. Subiectul 2, cerința de care ne ocupăm astăzi, este următoarea. Crezi că te poți împrieteni cu o persoană care are preocupări diferite de ale tale? Scrie un text argumentativ de minimum 150 de cuvinte, în care să susții răspunsul la întrebarea de mai sus, ținând cont de experiența ta și de textele pe care le cunoști deja. Prietenia reprezintă o relație complexă prin care oamenii pot să se dezvolte emoțional și să se sprijine reciproc în diferite momente ale vieții. Consider că ne putem împrieteni atât cu persoane care au preocupări diferite față de noi, cât și cu persoane cu care avem puncte comune, precum trăsăturile de caracter, pasiunile, scopurile. Pe de altă parte, este firesc să întâlnim persoane care au un mod de viață deosebit față de al nostru, fiind de așteptat ca tocmai aceste diferențe să ne atragă, să ne provoace curiozitatea, să ne stârnească interesul. Uneori sunt posibile relații de prietenie strânse și autentice între oameni nu doar cu preocupări diferite, ci și cu cei care provin din spații și din culturi diferite, cu obiceiuri și mentalități specifice. Ceea ce unește sunt valorile comune, respectul, bunăvoința, generozitatea, dorința de a împărtăși experiențe de viață, de a asculta și de a fi ascultat. În textul O viață cu Isidor, personajele Fetița și Condorul stabilesc o relație specială care le dezvoltă intenția de a-l cunoaște pe celălalt, fără a-l judeca și ținând cont de nevoile sale și nu de propriile noastre dorințe. Pe de altă parte, sunt și cazuri în care este mai ușor să te împrietenești cu cei care îți seamănă, mai ales că în prezența acestor persoane se conturează sentimentul de familiaritate. Astfel, ne împrietenim cel mai adesea cu cei de vârste apropiate, cu care avem în comun preocupări și obiective potrivite etapei din viață în care ne aflăm. Totodată, anumite pasiuni comune, cum ar fi preferințele pentru un gen de muzică
sau pentru un tip de sport devin motivele pentru care oamenii aleg să petreacă timp împreună, relația consolidându-se tocmai prin aceste activități. În concluzie, prietenia este posibilă atât între persoane cu preocupări diferite, cât și între cei care se aseamănă, esențiale fiind sinceritatea, bunătatea, dorința de a fi cuiva alături, de a împărtăși clipele frumoase și de a-l sprijini în momentele dificile fără a aștepta o răsplată. Urmând acest model, sunt convinsă că veți reuși să scrieți și voi texte argumentative. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat, m-ați urmărit. Sper să vă fie de folos acest exercițiu. Ne vom revedea curând. Dacă nu v-ați abonat până acum, abonați-vă și aștept să ne reîntâlnim. La revedere!